Povestea lui Amir ați aflat-o acum câteva luni la Alege TV. Copilul cântă așa cum puțini o mai fac la 9 ani, la pian, muzicuță și fluier. El poate reda notele imediat cum le-a auzit. Tot așa era la vârsta lui și Tamás Erdi din Ungaria, pianistul fără vedere, dar cu un simț al muzicii remarcabil. Amir l-a cunoscut pe acesta la Filarmonica Oltenia și l-a cucerit cu talentul său. Tamás Erdi a obținut în 2008 premiul Prima Primisima, cea mai importantă recunoaștere acordată artiștilor în Ungaria, iar în 2012 a fost distins cu Ordinul Crucea de Merit în grad de cavaler. O astfel de carieră i-a prevăzut și micului Mozart de la Școala Specială Sfântul Mina, Amir. Mai mult, i-a cântat băiatului un fragment muzical pe care îl îndrăgea mult în copilărie. După ce am aflat povestea lui Amir, am ținut neapărat ca de săptămâna Ungariei la Filarmonica Oltenia cei doi să se cunoască. Au foarte multe în comun, iar mama lui Tamás a spus că a retrăit copilăria fiului său. Tamás i-a cântat lui Amir un pasaj muzical pe care obișnuia să-l interpreteze când avea 8 ani. Atât instrumentiștii noștri, cât și familia lui Tamás au declarat că Amir are un potențial uriaș. Numai într-un an a obținut performanțe deosebite și va ajunge un muzician recunoscut pe plan mondial. Băiatul a fost invitat să fie alături de Filarmonica Oltenia. Este așteptat la repetiții, iar muzicienii îl vor ajuta să descopere povestea instrumentelor. Au fost momente emoționante, care cu greu pot fi descrise în cuvinte, a declarat managerul Filarmonicii Oltenia Craiova, Vlad Drăgulescu. Talentul copilului a fost descoperit din întâmplare dintr-o joacă la școală. Acum va beneficia și de îndrumare de specialitate, așa că nu va fi deloc întâmplător momentul în care muzica va căpăta alte valențe atunci când Amir se va așeza la pian.